domnule subprefect, pentru cuvintele frumoase, și instituția prefecturii are nevoie de minoritatea romă alături. Sper să mai găsim resurse să suplimentăm. Astăzi m-aș fi bucurat să fie și colega noastră. Am invitat-o, dar nu ne supărăm. Mergem mai departe. Doamna senator Cristina Fraveț, mulțumesc pentru invitație. Mi s-a alăturat și doamna primar Alina de la Fotur. Mulțumesc! Doamna, vă mulțumesc! Bună ziua tuturor! Mulțumesc încă o dată, domnule președinte, pentru invitația generoasă. Nu vă ascund faptul că și în cursul zilei de ieri am participat la o manifestare de aceeași factură și cu riscul de a reitera anumite principii pe care mi-am bazat, să zic așa, existența atât eu cât și familia mea. Dați-mi voie să vă spun că voi încerca astăzi, succint, să vă vorbesc prin fapte, prin amintiri și nu prin simple cuvinte sau vorbe. Așa cum mulți dintre dumneavoastră știți, provin dintr-o comunitate și dintr-o familie care a avut mereu aproape pe cetățenii de etnie romă. Sunt în sală, să zic așa, consăteni de-ai mei și având acest avantaj, aș spune eu, sunt conștientă de faptul că dumneavoastră ați contribuit efectiv la dezvoltarea societății. Și, repet, vorbesc din realități ale comunității din care provin. Avem în Comuna Valeseacă, și vreau să precizez doar o singură dată numele acestei unități administrativ-teritoriale, oameni care au studiat, au absolvit studii superioare, sunt la momentul acesta dascăli în comună sau în alte localități din județul Bacău, sunt mediatori, sunt ingineri, au reușit poate în comunitățile din Uniunea Europeană. Mergând mai departe, sunt cadru didactic la Universitatea Vasile Alexandrii din Bacău și le spuneam și ieri fraților noștri, fraților dumneavoastră, că am avut anul acesta, în primul semestru, o studentă extrem de conștiincioasă, cea mai conștiincioasă studentă, efectuând o statistică la sfârșitul semestrului, am constatat că a fost și singura studentă care nu a avut nicio absență, a obținut și 10 pe merit la examenul final, o studentă de etnie romă. Deci, mă întâlnesc în fiecare zi cu probe ale faptului că dumneavoastră contribuiți la dezvoltarea acestei societăți. Unde cred eu că se greșește? Nu neapărat dumneavoastră, cu toți împreună creștin, din punct de vedere al faptului că nu reușim să mediatizăm mai mult aspectele pozitive care vă caracterizează comunitatea. Sunteți oameni inteligenți, aveți o inteligență nativă de care suntem conștienți cu toții, sunteți oameni extrem de talentați, extrem de inimoși, dar cred eu că împreună cu reprezentanții dumneavoastră, împreună cu autoritățile centrale și locale, trebuie să promovăm mai mult aceste exemple pozitive. Sunt, din păcate, mediatizate mai mult aspectele negative. Dar aspectele negative nici nu vă conturează, nici nu vă definesc ca etnie, ca și comunitate. S-a făcut eforturi, spun eu, la nivel guvernamental în ultima perioadă și vreau, de asemenea, să apreciez activitatea doamnei ministru Gabriela Firea, care la Ministerul Familiei, acolo, zic eu că face o treabă destul de bună, a inițiat niște programe, evident, cu sprijin și cu finanțare europeană și sper ca foarte multe din comunitățile locale din județul Bacău să fie accesate acele fonduri europene pentru înființarea acelor centre de zi dedicate acelor comunități care provin din zone vulnerabile. Și, indiferent de culoarea politică, e important să înțelegem, noi ca societate, noi ca români, pentru că toți suntem români, că dacă nu vom lupta împreună pentru reducerea unor decalaje semnificative, spun eu încă, și dacă nu vom pune umărul cu toții la ridicarea fiecărui cetățean, indiferent că este de etnie romă sau de altă etnie, și la evoluția acestuia, nu vom face altceva decât să tragem, să susținem cumva tragerea înapoi a României. Deci trebuie să fim conștienți că doar împreună, schimbând mentalități, putem schimba destine. Altfel nu vom reuși să facem acest lucru. Am zis că și la rugămintea domnului președinte nu voi monopoliza, dar e o zi a bucuriei și trebuie să fie o zi a bucuriei. De aceea vă doresc la mulți ani
să fiți sănătoși, să fiți curajoși, să fiți mai uniți. Cred că e important să fiți mai uniți. Eu vă spun, repet, vorbesc din postura acelui copil, acelui adolescent, acelui tânăr, și nu mai pot să spun că sunt chiar acolo, care a crescut printre dumneavoastră. Și știu că, deși sunteți extrem de valoroși, uneori nu reușiți să creați o coeziune care v-ar ajuta foarte, foarte mult. E o ziua bucuriei, spuneam, dar vreau să închei cu un moment care cred eu că este necesar. Familia mea, comunitatea mea locală, județul Bacău, în ansamblu său, a avut un mare prieten care astăzi nu mai este printre noi. Un mare prieten care aparține comunității noastre, este prima zi internațională a romilor, la care domnul profesor, domnul inspector școlar, renumitul muzician Anghel Năstase, nu mai este printre noi. Și de aceea, cu permisiunea dumneavoastră, vă solicit să păstrăm un moment de reculegere extraordinar de meritare din Galicia.